E măsa. Uite unde suntem. Ce zici? Uite unde suntem. Aici e șoim. Aici am plecat ieri câtă, adică data trecută de aici am plecat câte piatră. Aici am înregistrat. Aici jos e Varașul. Și încolo e. Ca și dăm de dunga aia. Uite acolo e piatră, pe acolo. Direct aici am venit ca un lemn. Și ce zic, am numai cât încolo, dulcă. Încolo așa e piatra. Am plecat pe mine. Butulica mică de formă chiar mare, nu? Pe cine s-a căcat? Bă, Marius, lănuțul ăla ce era, bă, bordat după aia ceva. Care, butul ăla care trebuie mai... Da, mă, aici am mâncat. Da, ai văzut după aia ce